I'm going to pre-record it now. It's buzzed, Yes. so I'm putting it on. Yes, we're starting. Hello, everybody. Recording in progress. Today we speak about tips and tricks on Pranic Path. Also, I'm telling you a bit about my life and life experience with this Pranic journey. Azi vorbim un pic despre câteva soluții pentru a urma această cale spirituală. O să vă povestesc un pic și despre viața mea și călătoria pe care am parcurs-o. I'm very happy to feel everyone again. I'm feeling that this gathering is already synchronizing by now. Simt că deja adunarea asta începe să se sincronizeze. Voi cum simțiți? Da? Începem să ne mișcăm înspre unitate. We're starting to move towards unity already. I feel we are already collaborating and feeling and meeting each other's needs. Simt că deja colaborăm și simțim nevoile noastre și le întâlnim. E rezolvat. I feel that we're starting to fall in love with each other already. Și simt că începem să ne îndrăgostim unii de alții deja. We're starting to love each other, not necessarily fall, but love each other. And basically that was the only purpose of this gathering. De-aia ne-am întâlnit aici. And as soon as this is done, we can already go home. No, I'm joking. Ziceam că imediat ce asta este deja făcut, putem să mergem acasă. Dar glumesc, mai stăm. You heard so many people so far speaking by now, you know, and about pranic processes and their journey and so on. Before I start talking about mine, do you have any questions? Ați auzit atâția oameni vorbind despre călătoria lor și ce au experimentat și așa mai departe. Înainte să încep să vă povestesc viața mea de cum a fost, aveți ceva întrebări? I would love to have this session like an interactive conversation rather than a one-way train, you know? Da. Mine's not a question, it's more an observation. Yes. And what it is that I'm really happy to hear the expressions of the speakers say that it's a natural process and not something that can be done in a day, 7 days, 21 days. Because within myself I feel that even though I've been shown during meditations the pathway, and that this is my pathway in this lifetime, it can be done over a 10-year process and not just, hey, you've got to change your lifestyle. Even 20, yeah. So I feel really joyful. Joyful, yes, I can imagine. I'm going to translate, and thank you for sharing that. It was the same for me every time I heard this. Pranic spune că pentru el este foarte fain că aude speakeri vorbind despre faptul că nu este o chestie de o zi sau 2 zile. Da, și ca să stai. Ok. Că nu e o chestie de câteva zile sau o săptămână sau un an, ci că este un parcurs și un parcurs care poate dura câțiva ani și chiar pe o durată de 10 ani sau mai mult se poate întâmpla asta. Și pentru el asta este o bucurie, e ceva ce îl bucură foarte mult. Asta este ce ne-a împărtășit. I'm going to also repeat it for the online because I forgot to give you the mic. So Patty was sharing that to him it's very joyful that many of us shared that it's a natural, organic process that can be done over a period of several years even, and it's not something that you snap your fingers to it or it lasts a few days or a few months or even a year. It takes a while to get into
synchronize into that state, basically. And this is exactly, you've opened up the door for exactly what I wanted to share today. Ați deschis ușa pentru ceea ce vroiam astăzi să împărtășesc, pentru că, într-adevăr, ar fi absurd și utopic să ne așteptăm că peste noapte o să facem un post de 3 zile sau 10 zile și o să ne transformăm deodată în niște ființe pline de lumină, dacă până acum eram plini de griji, de nevoi și de probleme. Este absurd, este inimaginabil. So, because naturally it would be absurd to imagine that you take a 3-day fasting process or a 10-day, 11-day fasting process, and overnight you transform yourself from being full of worries and anxieties and issues. You transform yourself in 3 days into a light-filled being that is really like floating on a cloud and not needing physical food. That is completely unimaginable, you know. And I mean, every person that I've met, and I've been all over the world and met hundreds and thousands of people on this path, every person that I've met has had a spiritual journey, which means it was a spiritual process before actually stabilizing into this state. Toate persoanele pe care le-am întâlnit și am mers în lume în foarte multe locuri și am întâlnit mii de persoane care au această stare, and I've written about it in this book. This is about the pranic world that I've met, actually. This book, which is called the Pranic World book, is about the pranic world that I met. The pranic people, their methods, their processes, and what we discussed and what I've discovered. In this book you find these methods and techniques that I've gathered from various breatharians or light being people that I've spoken to. În această carte găsiți metodele, tehnicile sau practicile câtorva breatharieni cu care am discutat. And their path were so different. Și căile lor erau așa de diferite și unice a fiecăruia, and unique for each one of them, but what was common to all of them, and I mean hundreds, was that they all had a spiritual journey or process of a lifetime or lifetimes. No one woke up one morning and he was already nourished by light while being a killer before all that, you know? Nothing happened like that, never. Deci nimeni nu s-a trezit, toți au avut în comun această cale a spiritualității, un parcurs spiritual, un proces spiritual care a durat câțiva ani sau câteva vieți. Nimeni nu s-a trezit dimineață într-o stare pranică, într-o stare complet autonomă din punct de vedere al nevoilor personale de toate felurile, că nu vorbim doar de nevoia de hrană aici. Nimeni nu s-a trezit în starea aia după ce vieți la rândul a fost un criminal. Nu e așa. So, what we've noticed is that even for the ones that have apparently spontaneously stabilized into this state, there has been a spiritual devotional journey before. Deci ce am observat este că și pentru cei care au avut o revelare aparent spontană a acestei stări, avuseseră în spate o cale spirituală devoțională. For example, the most spontaneous breatharian state that I've encountered was the one of Pralajani. Cea mai spontană, aparent, cale, revelare a stării de rănire cu lumină pe care am întâlnit-o este cea a lui Pralajani, un indian, un sadhu, un sfânt din India, care 75 de ani a fost hrănit de prana fără să aibă nevoie să bea sau să consume hrană fizică. An Indian sadhu that for more than 75 years has been on this path without the need of consuming physical food.
This person has been tested in hospitals for 10 days once and for 14 days the other time. And he has proven good results of not needing physical food. Această persoană a fost testată în spitale, o dată pentru 10 zile și o dată pentru 14 zile și a arătat rezultate excelente în privința sănătății, a vivacității, a stării de vitalitate și a modului de gândire. A arătat prin toate aceste funcții că nu avea nevoie de hrană fizică. And his awakening happened because he received in a meditation this gift. Și trezirea lui către starea de hrănire cu prana s-a întâmplat pentru că a primit acest dar într-o meditație. He received it in a meditation, which means he was meditating. A primit-o într-o meditație, ceea ce înseamnă că deja medita. De-aia a primit-o. That's why he got it. And not only that he meditated, but he was, since he was a child, because it was in his childhood that the state revealed to him, since he was a child, he was performing rituals for certain goddess that eventually transmitted this state to him, he said. El, de când era copil, a făcut ritualuri pentru o anumită zeiță care, în final, i-a transmis această stare, a spus el. He said, this goddess appeared in his meditation and he understood or got the message that he doesn't need physical food or water anymore. Like, anymore. Și asta a fost cea mai spontană revelare a stării de hrănire cu lumină. Dar iată că din copilărie el făcea acele rugăciuni, da? Deci era o deschidere către ceva mai înalt decât el deja, care să îl ajute și să îl hrănească în ultimă instanță. So it was already an opening to something bigger than himself that eventually, to help him and to feed him or nourish him. So he was open. So in yoga even, there are several paths to enlightenment or liberation. Because I'm not necessarily interested in being nourished by prana as much as I'm interested in freedom. That's my main interest. Eating or not eating is just a siddhi, it's a superpower, right? Like I can allocate or be telepathic or heal or transmit healing energy. That's siddhis that we've lived and experienced personally, and not eating is just another siddhi. So just know that looking for a superpower is not a spiritual path. We have to say that. Deci, pentru mine asta este încă o căutare a unei superputeri, a unui siddhi, da, spiritual, așa cum sunt telepatia sau bilocarea sau citirea gândurilor oamenilor sau transmiterea de energie vindecătoare către oameni. Și vreau să vă spun într-un mod foarte franc că alergarea după puteri spirituale nu este o cale spirituală. Este o cale a ego-ului. That's the truth. So that's not a spiritual path, that is a path of the ego, and this is the truth. So don't kid yourself that if you're following a breatharian path, this is going to sound harsh. You're actually really having a spiritual journey. I don't know where that came from, but it's true. Și nu vă păcăliți că dacă urmați o cale în care vreți neapărat să fiți breatharieni, sunteți pe o cale spirituală. Nu. Not yet. The only point where you're really in a spiritual path is when your only goal is to be connected to spirit. Singurul moment în care suntem pe o cale spirituală este acela în care singurul nostru cel este să fim conectați la spirit. That's the only thing that I've been following, actually, or aiming to. And every time I felt being this balanced on that path, that was the only thing that I was interested to get back to. And that and only that. Și asta este singura chestie care atunci când mă clătinam în echilibrul acesta de a fi conectat, singurul lucru la care mi-am dorit să mă întorc.
Not necessarily the state where I was not eating. Yes, I have lived that state and I'm living it. Whenever is necessary, it manifests spontaneously as it did the first time I had it. So the first time I've had this state was in my childhood. Da, am trăit și starea de a te hrăni cu lumină și o trăiesc și o experimentez de câte ori este necesar. Prima oară am experimentat-o în copilărie, când părinții mei divorțau și am avut nevoie pentru o perioadă să sintonizez energia din jurul meu. Și atunci nu am mai mâncat o perioadă. Am băut suc, sau nu erau sucuri naturale atunci în moda asta. Mâncam jumătate de măr sau un biscuite sau așa ceva. So in that state I was eating half an apple or a biscuit per day. So for a while that was necessary for my frequency to rise and for me to be able to transmit specific energies. I wasn't knowing about breatharianism, being nourished by light, not even I was knowing about anorexia, but I do know now that I wasn't an anorexic. I was just someone who had that state. Și nu știam că atunci de hrănirea cu lumină, nici de anorexie, dar știu acum că nu eram anorexică, eram doar în acea stare. After a while, when things synchronized and we finally got to a point of balance, I started to go back to normal eating, but I felt shortly after that I should be vegetarian. După ce s-au așezat lucrurile la noi în casă, am simțit în mod natural că ar trebui să mă întorc la chestia asta cu mâncatul, dar am simțit că ar trebui să fiu vegetariană. So at 17, I naturally went into vegetarianism, not knowing how to explain it to my family. I just said, this is how I want to eat from now on. Simple. Și la 17 ani am trecut la vegetarianism, fără să știu cum să explic asta familiei mele, doar am spus că asta o să fac de acum încolo. There weren't so much information in Romania back then. We weren't so well informed as they were in the other countries. Nu era așa multă informație despre asta în România. Nu eram așa bine informați cum erau celelalte țări. For 10 years, I forgot about it. From 19 to 28, almost 10 years. I forgot about my intentions of being vegetarian or being connected to source or being whatever. I didn't meditate anymore. I didn't do anything holistic. Pentru 10 ani am uitat, de la 19 la 28 de ani. N-am mai făcut chestii holistice, n-am mai meditat. As a child I would meditate and then I forgot about it. And then when I was 28, I felt to go back into the state of connection because I was losing it completely. Și la 28 de ani am simțit să mă întorc în starea asta de conexiune pentru că simt că o pierdeam. That's what got me back into this moving my energy through my body in a way that led me to lighter nourishment. Și asta m-a dus în ipostaza de a mișca energia prin corpul meu într-un fel în care m-a dus într-o stare de hrănire mai ușoară. So that happened around 2009-2010. In 2011 I already started a lot of detox. În 2009 s-a întâmplat asta cu revenirea la meditație și la chestii holistice și la vegetarianism. După aia, în 2011, deja făceam foarte mult detox. I stayed for 1 year with just 4 cereals, water and salt, mostly in my diet. Deci timp de un an am avut o dietă de detox cu 4 cereale, apă și sare. I then went into veganism because I couldn't eat animal products anymore. Prin 2012 am trecut la veganism pentru că nu mai puteam consuma, ca urmare a acestei detoxizări, nu mai puteam consuma produse animale, mai ales cașcaval și astea, pentru că deja carnea o scosesem din alimentație. And also naturally I went into a dark room. 10 days of no food and no light that Jasmine was also sharing about, and Paddy and Sorin and so many others here have maybe heard about it or practiced. It's a good training to synchronize your field and become very in tune. Am mers după aceea în 2013 în dark room, după acest detox, și 10 zile am stat fără hrană și fără lumină și e un training excelent de a-ți sintoniza câmpul energetic. Am mai mers și alții de aici, Paddy, Elena, Sorin, alții.
și am experimentat lucrurile astea. And then I wrote a book about it that's very interesting to, learn about how can 45 people be without food and without light living together. If you think there's harsh conditions in this environment, think about that, If you think you have something, that's not working here, try to think about how it would be to be with 45 people, not eating at all, not being able to see where you're going and how you're showering or, going to the toilet, and then think about what's comfort in this respect. Deci, in this aspect, I mean. Deci gândiți-vă dacă aici vi se pare ceva inconfortabil, cumva între noi, gândiți-vă cum e să fii cu 45 de oameni pe întuneric, toți înfometați și, imediat, și să nu te vezi unii cu alții, să nu poți să mănânci și să mai trebuiască să mai faci și duș și să te duci la baie fără lumină. So, it's a very good training about that and how to synchronize your field and be in balance under those circumstances because the sensitivity rises very, very much. E un training excelent de a-ți ascuți simțurile, mai ales simțurile extrasenzoriale, pentru că sensitivitatea crește foarte mult. After I went out of darkroom, in darkroom I actually felt good. I was surprised to see that I feel good because, the concept of staying there 10 days without food, for most people, is frightening. Dar eu m-am simțit foarte bine. Conceptul în sine de a sta 10 zile fără hrană, pentru mulți oameni era înspăimântător. I wanted to go there. I even dragged someone after me to go there, and it was a good result. Eu chiar m-am dorit să fiu acolo și m-am simțit excelent. I was already doing some 2 days, 3 days blindfolded with no food, so I was a bit trained in that from at home. Făcusem deja câte 2-3 zile pe acasă, fără hrană și fără cu banderolă din aceea pentru a acoperi vederea, deci eram un pic antrenată. When I came out, even though I wasn't hungry and I came out balanced, I was happy to have some food at Dow Garden because it's my favorite restaurant, but I wasn't really desperate for eating or anything like that. It was simply, okay, now I'm here, it's dark, it's nice, I can finally rest in my life. That was the feeling. Deci pentru mine, chiar dacă am ieșit și m-am bucurat să gust mâncarea de la Dow Garden după aceea, pentru că era un restaurantul meu preferat, nu era o căutare disperată a acestei stări, era bine, la modul, ok, aici sunt în întuneric, sunt în tăcere, nu mănânc, în sfârșit pot să mă odihnesc în viața mea. Și apoi când am ieșit am mâncat un pic, dar când am ajuns acasă n-am mai putut mânca pentru o perioadă lungă de timp. But when I got back home, after that extra week that I spent in Dow Garden, I couldn't eat for a long time. It was no longer necessary. So I did my tasting game and enjoying and, giving myself a prize after the darkroom. Good job, girl. But then I sunk deeper into the pranic state when I went back home, where it was my meditation environment. Și când m-am dus înapoi în mediul meu de meditație, m-am afundat și mai mult în starea aia pranică pe care o construisem în darkroom. Da? Pentru că acolo nu mai era ceva de gustat sau de ceva să-mi întâlnească interesul. 30 de zile sau mai mult au fost zile când nici apă nu puteam înghiți, aveam durere dacă încercam să înghită apa. Sau rană solidă, nici nu concepeam să mănânc. Pentru mai mult de 30, for more than 30 days, I had this feeling that even in some days, even water was too harsh for my body, so I couldn't even swallow water. With solid food, I couldn't even think of it. I couldn't even perceive it to be nourishment. My body was fine-tuning for something higher, for a higher vibration. So that went on for as long as it was necessary without me counting the days or giving myself prizes that yet another day I not eaten. That was not my goal at all. I was actually waiting to see if I can taste food again, ever. I was in that
anticipatory state. Deci nu am avut o chestie egotică, să număr zilele, încă o zi în care n-am mâncat sau să-mi propun să continu. Chiar așteptam cu interes să văd dacă mai pot mânca vreodată și când o să se întâmple asta. Eram așa interesată, cumva, anticipativ. But at some point, I felt slowly to integrate small amounts of juices and then small amounts of vegan food back in my life. That was in 2013. Și apoi, încet am integrat pentru perioada aia în 2013 cantități mici de suc și după aia cantități mici de hrană vegană. It went for a while on normal vegan food, 1 meal per day, 2 meals per day max. Pentru o vreme am mai mers cu hrană vegană o masă sau două pe zi, în cantități mici. Apoi, din 2016, am simțit din nou că mă cheamă starea asta de a trăi mai mult cu hrană lichidă. And then, after 2016, I went back into the state that calls me to live more and more with liquid food rather than solid food. So that's something that I'm actually now having much better experience with. Deci cu asta eu am o experiență mult mai bună acum. If I have juices or soup or vegan meal, I feel much better than having solid food in my body. Digesting is feeling now like an effort for me. Procesul de digestie acum îmi pare un efort inutil. Why? Because you already have nutrients when you blend your food. De ce? Pentru că deja ai toți nutrienții atunci când pui mâncarea în blender. I was already eating mostly raw food and I'm preferring almonds or salads as vegan food, normally. So if I put it in a blender and push the button, then the blender digests it for me. That's the easy way. It's logical, no? And I don't consume energy for that. Deci dacă o pun, mie deja îmi plăcea mai mult hrana crudă sau migdalele și chestiile astea, ca și hrană de bază, așa. Și dacă o pun în blender și apăs pe buton, o digeră el pentru mine și eu nu trebuie să mai fac efort pentru asta. Este o chestie de management al eficienței până la urmă. It's a thing of management and efficiency, eventually. Because if you calculate the amount of energy that you consume to digest and the amount of energy that you actually get from a pizza, you would maybe come to the conclusion that you've consumed more energy that you've ingested. Pentru că dacă tu calculezi în mod real câtă energie consumi să digeri o pizza cu carne și câtă energie consumi câtă energie primești din acea bucată de carne, s-ar putea să constați că tu consumi mai multă energie ca să digeri decât primești prin alimentație. And in this book we actually discovered studies made by NASA where they say that with some calorimetric suits that they measure calories with, they discovered that people actually have 25% more energy that they ingest from food. În această carte am scris că sunt niște studii de la NASA în care au descoperit că oamenii au 25% mai multă energie în corp decât cea pe care au consumat-o din hrana lor fizică. So where does this 25% come from that we already have in our bodies, even when we don't do meditation, we don't do qigong, or those people that were measured, they were having a normal life, right? So they weren't doing energy intake exercise. Deci de unde vine asta 25% în plus? Că oamenii pe care NASA i-a măsurat nu făceau exerciții de energizare. Erau oameni cu o viață normală de zi cu zi. Da? De unde vine acest 25%? So any person is at least 25% nourished by prana by science. Science says, yes? Deci știința zice deja că 25% din că în procent de cel puțin 25% noi suntem deja hrăniți de prana și asta e atestat de știință. And those scientists, they weren't looking for pranic nourishment. I'm sure they didn't hear about it. They just were measuring some calorimetric suits. They were testing them and they discovered, oh, hold on. People have 25% an unaccounted source of energy. Where does it come from? Deci oamenii de la NASA nici măcar n-au auziseră de hrănirea cu prana, nici nu-i interesa să o descopere, doar făceau niște studii că testau niște costume de calorimetrie și au descoperit-o pe asta că
ăștia au 25% energie în plus de cât au mâncat la prânz. De unde o au pe asta? Știți? Adică e un pic de brain rack. Și atunci, toți suntem așa în mod natural hrăniți. So all of us are now naturally nourished in this way. Right? All of us, we have this percentage of at least 8 to 25% pranic nourishment. Each one of us. Deci toți avem un procent de cel puțin 8-25% de hrănire cu lumină în noi. Toți, da? The only question is how we can amplify this percentage. That's the only thing. Singura întrebare pe care trebuie să ne punem acum este cum amplificăm acest procent, cum facem să îl creștem. Asta ar fi următorul pas. This would be the next step. Over the years, noticing, like I said, that it's easier for me to live with food that is digested by my blender or water and tea and juice, I've started to wonder if I'm doing it efficiently and how I can increase the state. Because I was liking it. It was easy. Deci, de-a lungul anilor, doar pentru eficiență și management, am început să studiez cum pot să cresc această stare în care mă hrănesc mai bine cu hrana de la blender sau cu sucuri și ceai și cum să fiu armonioasă în acest stil de viață care este mai bun din punct de vedere al managementului. So, only management-wise, I am interested in this, right? Because it's easy. I like it easy and I like it free. Deci doar din punct de vedere al managementului mă interesează asta, pentru că îmi place că e ușor și e liber, e multă libertate. You don't have to stop for specific foods in specific gas stations when you drive. You don't have to stop for a toilet very often when you drive. And that's just, I measure it this way because I travel a lot. You don't have to eat the bad food in the flights, which is really bad, by the way. You can use your fridge as furniture in certain seasons, which is also good. In winter, I don't plug in my fridge usually because you don't need it. I can put 2 or 3 fruit in the balcony and it's all. Poți să folosești frigiderul ca pe o mobilă, mai ales în anumit sezon de iarnă. Dacă pui 3 fructe pe balcon, îți trebuie frigider, which is also good. You spare some space in your house and some power if that's an issue. And also, it feels much lighter, the life feels much lighter. In terms of traveling, in terms of how you see life. When you get into a state of a different fuel, life is much easier and relaxed. And the issues that normally people have that comes from a slowing down of a digestive process and therefore a slowing down of the thinking, that's the truth, you no longer have that. Because you move fast and you think fast and you move energy faster through your body and your whole life is faster, right? Deci pentru că te miști mai repede, pentru că gândești mai repede, pentru că se mișcă mai repede energia prin corpul tău și toată viața ta e mai rapidă, pur și simplu. And my friends know me. How many of you were exasperated by my speed? Not in driving, but in life, like it's going too fast. Și cei care mă cunoașteți și câți dintre voi v-ați simțit un pic exasperați de viteza cu care trăiesc eu? Very little, someone says. Sorin smiles in the back, trying not to say anything. But I know many of you were really pissed off because when you're, waking up, having breakfast, going to the toilet and doing all that, I'm already awake from 7 hours and I'm at your door and are you ready already? Because, I'm done with everything that I had to do. Over the years, of course, you develop to have compassion and patience, but when you move, right? Dar mulți dintre voi vă știți și v-ați obișnuit că atunci când facem excursii sau când călătorim împreună sau orice altceva, Daniela dă din cap. Someone nods her head like, oh my God, yes, I know. But everything moves much faster, and if
if you're having breakfast and taking your time to go to the bathroom and all that, I'm done already for 7 hours and I'm already at your door, you know, are you ready already? So, I agree. da, și toată lumea de aici, sincer, care a călătorit cu mine și e de acord că e prea repede și prea mult. Everybody here who traveled with me, they all agree that it's too fast and too much for, you know, as a rhythm. But I hope to have developed the necessary compassion over time. Sper să fi dezvoltat compasiune. No, in me. Me. I'm talking of always taking responsibility for me. I don't ask anything of you. You are perfect the way you are. Deci, spuneam că sper să fi dezvoltat compasiunea necesară de-a lungul anilor, să am răbdare și mai mult un ritm mai gentil, așa, față de oameni. Dar este foarte rapid. Când poți... Și nu vreau să mă laud, pur și simplu e uneori și greu pentru mine. Când poți să vezi 5 pași în față și... Știți? So when you see 5 steps in advance, and Deliton smiles because he knows it. Yeah, it's like you don't want to see people bumping into obstacles. Like there's no need. Yeah. Well, not always it happens like that. Sometimes we have our own obstacles. Nu întotdeauna se întâmplă așa și uneori avem propriile noastre obstacole pe care le trebuie depășite. But anyway, so going back to the story of what I was telling you as my life, you know, it's like I've seen that it's possible. I know it is possible. I go into that state anytime it's necessary. Sometimes when there's there was a war coming to this side of Europe, or there is a situation on the planet, like the pandemic or anything else, and naturally I cannot eat anymore, even teas or juices, right? My body goes naturally on water, and that's how it feels best. Or when I'm starting to work with a group that is meant to have that pranic state, right? If they're not interested in it, I could eat with them at the table. But if they're interested in the pranic state, then I cannot eat. My body cannot go into the eating state. When there's a big health issue in a certain person that is very dear to me, naturally my body goes into that state. So it's like that, but I don't fast. And I don't start fasting, and I don't intend to fast. That's not what I'm interested in. My body just goes into a higher state of vibration. Și în mod natural, când este necesar, dacă este o problemă, cum a fost războiul care se apropia în Europa, cum sunt alte situații de pe planetă, sau în viața unei persoane dragi, sau în viața mea, sau în orice altă situație unde e necesar să avem o vibrație înaltă, corpul meu natural se duce în starea aia, dar nu mă apuc să postez. Pur și simplu nu pot să concep că aș mânca. E o altă stare. And also around holidays, you know, when people started eating much more, actually, I'm basically taking off even the things that I was consuming. Și în sărbătorile care sunt la noi, când lumea începe să mănânce mult mai mult, de fapt, eu dau la o parte a lui de lucruri pe care de obicei le consumam. So, naturally, I feel around Easter or Christmas to have at least a few days where I'm even forgetting to have water. It's so much light. Everybody's praying or thinking of something higher. It's a different state on the planet. There's no need for density. You know, it's natural. Și pentru că e foarte multă lumină, toată lumea se gândește cât de cât la ceva mai înalt decât ei, vine foarte multă energie pe planetă, nu e nevoie să fim foarte denși. E natural, e ceva care se întâmplă. I also don't judge myself if I want to taste the Christmas cake. That's not a problem for me. I don't have any judgment for any of my tendencies anymore. Deci nici dacă vreau să gust cozonacul de Crăciun, nu mă judec pentru asta. Nu am nicio judecată pentru tendințele naturale ale corpului meu. Nu mai am acest lucru. Why? Because I didn't have an aspiration to be in that state either. So I was free from both.
pentru că nu aveam nici aspirația de a fi în starea aia, sunt liberă de ambele lucruri. I like freedom. And I always told people that if you want to be food free, you have to actually be free from eating, but also free from not eating. I'm letting this sink. Huh? You got this? I mean, does it sound good? If you want to be food free, you're not really food free if you're not free from the eating part. I mean, if you still judge yourself for eating, or if you still judge food, or if you still judge this human habit, you're not free from it. The same way, if you judge yourself for your sexuality, you're not free from sex. At some point, you might rape somebody in some lifetime, just because you have to transcend that. Or, if whatever it is that you're judging, you will have to continue doing it until you integrate and accept it. It's natural, because we are one with everything that there is, really. Și în același mod, dacă te judeci pentru mâncare, nu ești liber de mâncare sau de starea de a mânca. Dacă te judeci pentru sexualitate, nu ești liber de sex în mod real. You are free from sex only when you don't think about it or judge about it. That's freedom, right? Both sides. So if you think about it, you want to do it. If you judge about it, you want to not do it. But you're not free from it, right? So that's freedom to me, to not have any opinion about the thing. To be naked or blank about it. That's the freedom that I'm looking at or talking about. Când ești liber de ceva, nu ai nicio părere despre chestia respectivă, nici negativă, nici pozitivă. Ești gol de acea stare. Ești liber. Asta este. So, this book was just the beginning because I wrote about being free from food, right? But there's two other books in the making. God help me. Well, the other one is being free from fears, which is the next level of the pranic state, right? Free from food is just the first level, by the way. The next level is free from fear, and the last level is being free from concepts. Any concept that you're binding to is your lack of freedom. Is binding you, is keeping you, in a non-free state. Or următoarele două cărți din seria asta, Cartea Lumii Pranice, or să fie tot despre libertate, dar libertatea față de hrana fizică este doar prima dintre ele. Și cea de bază, să zicem. Dar următoarea este să fii liber de frici și ultima, sau cel mai înalt nivel, este să fii liber de concepte. Pentru că atâta timp cât ai un concept sau o idee despre ceva, mintea ta este încă prinsă de acel subiect, nu ești liber. Deci nu este aia o libertate. Nu? So that's what I'm interested in. That's what I'm looking at, and my only focus, really. To bilocate or to transport your body into another place without using the vehicle is, just a superpower. It would be comfortable and nice to do that, all of us, and we don't travel from Venice to Romania in that way. But, because I was talking to someone that we all have... That's interesting. I'm sitting down. We all have certain rhythms that are in connection to the rhythms of the ones that are connected to us, And Jasmine says you're only as strong as your weakest link. You're only as strong as your weakest link, or weakest connection, the person you're attached to, right? So as long as you are in certain promises or contracts. This is coming, I didn't even plan to say it. As you are in a certain promises or contracts to certain friends, family, or even the whole humanity, you might be bound to keep a certain level of frequency to frequency match them for a while. And those of you who are wondering, why am I not going fully pranic? Well, check your contracts or promises, including the marriages and all, right? It might be there that you still have to cut some cords or accept. Okay, I am accepting now that I did this promise to whatever it was, a partner, a friend, or a family, or the whole world,
And I am accepting that state. Like, I'm accepting that I am now still in the state where sometimes I take physical food. I am in full acceptance of that because I know why I'm here. I know why I have this body. I know why I've chosen to incarnate in this world. I know I've chosen to stay in this world. And I accept that I'm here. It's simple. And any other way that I'm meant to share with this world that is most beneficial for both parties, I accept that too. Just as long as it sends out the message or the key that I came to bring by taking the form. Și atâta timp cât sunt în lumea asta și sunt conștientă de ce m-am născut, sunt conștientă de ce am rămas aici și sunt conștientă ce fac aici, accept toate lucrurile pe care le am în program, să spun așa, pentru a fi cât mai bine într-o împărtășire reciproc benefică cu această lume în care am ales să-mi iau o formă. I have chosen to take this form. I have also chosen to keep it, and I keep it consciously now. It's choice. It's 100%. It's not just 3 times I got the chance to leave. That's why I'm saying it's a choice. And Jasmine this morning was sharing she's leaving, yeah, but twice she chose to stay before this departure time that she received, right? So we are here consciously, and we are accepting the fact that some ways of sharing with humanity are still maybe involving certain habits that might not be necessary to us, but they are necessary for the sharing. Boy, did I just say that? That's Eleton's thing. Yeah, that's him. Ce-am spus oare, nu? Da, spuneam că am acceptat că suntem aici, am acceptat de ce suntem aici, am acceptat ce avem încă de împărtășit aici și orice mod care este benefic pentru această colaborare e acceptabil. Da? Orice face lucrurile mai ușoare pentru transmiterea mesajului sau vibrației pe care o avem de transmis în această formă de corp, e foarte bine. Și spun că suntem aici conștienți și sunt conștient aici în acest corp pentru că am avut ocazia de 3 ori să plec. Și am ales să rămân. Conștient am ales să rămân. Da? Și cum Jasmine de câte ori a avut și ea ocazia să plece, dățile trecute, a ales să rămână. Ei, uite, acum alege să plece. E o diferență de concept. So, and I'll give you just an example. This is specifically for those of you who are judging yourself for things, especially eating sometimes, or still having solid food as a program in your system. If you're judging yourself for that, listen to the story. Deci dacă vă judecați pentru asta, hai să zic o poveste. I was very good in my liquid diet, taking 1 tea or juice per day. In 2019, I guess, I was in that state. And I was invited to hold a conference at the Resonance Academy in US at Nassim Harmeed's scientific gathering. Eram într-o stare foarte faină de hrănire cu lichide, luam un suc sau un ceai pe zi și am fost invitată să țin o conferință la Academia în Rezonanță a lui Nassim Harmeed într-o adunare științifică în America. So I was holding a conference about free energy and how it can work in our bodies. So naturally I was thinking, that's how I'm supposed to be. Drinking 1 tea per day is perfect, 1 juice per day is excellent. I don't need to do anything else because that's what I'm meant to be sharing. Și eu am crezut că zic, asta e starea perfectă. Deci trebuie să, dacă sunt cu un ceai pe zi sau cu un suc pe zi, asta este exact starea pe care am venit să o împărtășesc aici. 1 or 2 days in the process, in that gathering, I was noticing people at my table being very silent. As I was sitting with my cup of tea, nobody would speak at the table. Nothing. And very smart people with very many things to say from very many areas of holistic sciences and research, all silent as in a church. Even the attitude was church-like. Deci toată lumea de la masă, după o zi sau două, cum eu stăteam cu ceiuțul meu și ei, and they were eating like piles of stuff, Everybody was like, toată lumea era așa pioasă ca în biserică. Chiar și atitudinea și tăcerea era ca la biserică. And I
was wondering, why was I sent here to share with these people if we are not sharing? You know, if we're, you know, nobody's saying nothing except for the conferences. Why am I here? Mă întrebam, zic, de ce sunt aici pentru a împărtăși cu oamenii ăștia dacă nu vorbim despre, nu discutăm nimic? De ce sunt aici? And I heard this insight, you are not blending in. Și am auzit această replică, tu nu vrei să te integrezi. What's blending in? I am smart, I can talk to them. What does it mean I'm not blending in? You know? Și eu zic, I was talking to my imaginary friends, not imaginary friends, but my inner guidance, right? Vorbeam cu, cum le zic eu, prietenii mei imaginari, nu, vorbeam cu ghidarea mea interioară. Și I was told, you have to blend in. How do I blend in? Take some food. But I'm not hungry, I'm feeling great like this. You know, why should I even think about it? You know, to digest now? Like, you know, this gathering with hundreds of people? No way. You know. Și mi s-a zis, nu te integrezi pentru că nu pui absolut nimic și stai la masă cu ei așa. Și eu eram, dar să mă apuc acum să diger, pe ce bine mă simt, adică de ce să mă complic cu asta? Eventually I listened, because I always do. I took a pot of soup, I brought it to the table. As soon as they saw me with a spoon in my hand, everybody relaxed. Totally. Did you have that experience too? Yeah? Me? Several times from them also. În final am ascultat, că întotdeauna ascult, mi-am luat un vas de supă, un bol de supă, imediat ce m-au văzut cu o lingură în mână, s-au relaxat și am început să discutăm. They weren't even attentive if I ate or not. They were just very joyous. She's one of us, finally. Deci nici măcar nu mai erau atenți dacă mănânc sau nu, erau doar bucuroși și este una dintre noi, în sfârșit. So we started to make the conversations that we were supposed to make, to exchange the information that we were in contact, and everything that I was supposed to do, a sack of things there. Like, I didn't travel all the way across the planet for nothing. I was just not blending in, like I was told. Și de-aia, nu... Da, am început să schimbăm imediat informațiile, contactele și tot ce era necesar să discutăm acolo, că nu mă dusesem de-a lungul întregii planete pentru nimic. Aveam o treabă acolo, chiar trebuia să fac ceva. Și acel lucru a declanșat procesul de potrivire a frecvențelor. So that decision of going over my comfort zone and going into the blending zone has triggered the process of energy exchange that was necessary to happen over there. And that's what I was there for, actually. With lots of expenses and traveling, you know, obstacles and stuff, you know. Și am mai avut și o grămadă de cheltuieli și obstacole, deci nu a fost simplu să ajung. Era necesar să fiu atent. So sometimes it's like that. You don't know whom you're supposed to connect with. You don't know why you're supposed to do the things you do. Sometimes it's not just the attachment or your own inability to be in a higher state. Sometimes it's just what you're meant to do here on this planet. Period. Deci uneori nu este vorba doar despre faptul că aveți că este inabilitatea ta de a sta într-o frecvență înaltă sau nu ești capabil să-ți depășești anumite obiceiuri sau nu știu ce. Uneori este chiar despre ce ai venit tu să faci pe planeta asta. How many of you resonate with this? Oh, you almost lifted all your feet up also. Aproape că v-ați ridicat și picioarele. Da. This is what we're here for. So, how much time? What's the time? It's like 6:05. I'm already over time, yes? Yeah. I passed that. And I'm also cold. As long as I was speaking in my time frame, I wasn't feeling any temperature. You see me, I mean, you're all coated up, and I was like, oh, you know, because I was in that zone. Now that my time is almost ending, I'm starting to, I'm outside, it's cold. My body is not coated, okay. Yeah, so this is how it is. I'll tell you more about this in the days to come, but really the essence
is look for your highest connection point. And from there, stay in freedom. Și vă spun mai multe zile următoare, dar una din alta, căutați-vă cel mai înalt punct de libertate și conexiune și de acolo rămâi în starea de libertate. Stay in the non-judgment, stay in the alignment state, and you will be, surprisingly, more nourished than before. Și, în mod surprinzător, veți fi chiar și mai hrănit decât înainte. In that state. It's just natural because you relax, because you allow, and because you step out of your way, that's when it happens, really. When I try to fast, if ever, if I have something that I feel, some tension or anything, and I was trying to fast, that was annoying. Instantly my body was resisting. Instantly I would think of food. It was a resistance that my body was saying, you're not giving me the freedom to do what I want. And I'm not going to let you do that, because my body has a strong presence in my life, It has a, it's not something that is governing the whole shenanigan, but I'm giving it the honor that it should have. Deci, corpul meu acum are foarte mult credit din partea mea. Nu înseamnă că îmi guvernează toate aspectele, because I'm way vaster than this body, and I have really experienced the multidimensional state that we all are, and I'm completely aware of that, but I am giving this form the credit that it should have so that it functions correctly. Because think of it as a car. If you're disrespecting your car, and saying, shouldn't be attached to this car. I'm going to put water in it instead of gas. There you go. See if it works with that. Or you say to it, this car is keeping me out of my state of liberation. So therefore, I'm going to keep it in the storm or bump it into a river or whatever it is, because I want to be free from it. So I'm going to treat it the worst way possible because of her that I'm confined to this world. Who resonates with that? who has this in their system a little bit? This body, no, we know there's some. So, if you treated it like this, do you think it would still work? So why do people treat their bodies in this way? Judging themselves for having a body, judging their bodies for not being in a certain shape or form, judging, the fact that spiritual liberation cannot be possible in a body, so they should discard their body as soon as possible. What's with that? It's a vehicle. Just drive it. Enjoy it. It has you can reach faster speeds. Higher gadgets and possibilities. You don't even know what your spaceship can do, right? So just test it and give it the highest fuel possible. That's the best way to see what it's made for. Și când ai o mașină și vrei să vezi exact pentru ce a fost făcută și care sunt cele mai bune calități ale ei, e cel mai bine să-i dai cel mai bun carburant și să o tratezi în cel mai bun mod. Și atunci vezi pentru ce a fost făcută și ce poți face cu ea. But if you treat it the worst way, you're not even using it at the 10% of its capacity. Deci dacă o tratezi în cel mai prost mod, nu o să folosești nici 10% din capacitate. How many of you think that you actually use your body at your full capacity? Well, we should ask ourselves why, Câți dintre noi credem că ne folosim corpul la cea mai înaltă capacitate? Și dacă nu credem asta și nimeni n-a ridicat mâna, trebuie să ne întrebăm de ce. If you had a Ferrari, would you want to know all its buttons? And drive it at the best speed and condition you could? I would. If you had the best spaceship that could teleport, bilocate, transmit instant messages, transmit healing energy all the way through the world, and work fuelless, how would you treat it?
Dacă ați avea o navă spațială care poate să se bilocheze, să circule fără carburant, să transmită energie vindecătoare în jurul ei, în toată lumea și să, ce să mai facă, să fie și transmițătoare de mesaje instant, cum ați trata acea navă spațială? Nu, serios, cum ați trata-o? Seriously, how would you treat it? The best, no? The best. Me too. Hashtag me too. We actually have that spaceship. This body is a ship that's moving through space. It's decomposing and recomposing its atoms every time we move. It's even having that capacity, and every word we say comes from a very specific biosystem that is biocomputerized to utter these words at the specific voice and pace. Try creating that. See if it works for you. You know, somebody created this, and all we need to do is use it the best way possible. So I guess the message of completion for today is really learn to love your body. The way I learned to love my body, I'm not going to tell you all the ways. Cel mai bun mesaj pentru azi este să înveți să-ți iubești corpul. Modul în care am învățat eu să-mi iubesc corpul a fost să-i dau cel mai bun carburant, să detoxific de câte ori este necesar. O să vă spun pe scurt 3-4 metode de detox pe care le-am adus și aici. Și am învățat să-l port în cele mai bune condiții, cu cele mai bune haine pe care simt că am nevoie și așa mai departe. So the way I've learned to love my body is I've learned to treat it the best way, to detox it every time it's necessary. Even if I'm not eating, I still sometimes need the detox, you know, because we're breathing heavy metals sometimes. We are connected to sources of stress for our body, so you still need detox regardless of your diet. And I'm going to tell you just in brief a few methods that I use to love my body better. You find them, most of them in this book, but I've added some that aren't in this book. O să vă spun câteva metode, le găsiți în cartea lumii pranice, The Pranic Festival, dar nu toate sunt acolo, că am mai adunat câte ceva. On that table you see the aloe vera and the plasters. Those were the things that I used for a long time now. Pe masa aia găsiți aloe vera și plasturii de detoxifiere pentru tălpi. Chestiile astea le-am folosit pe vreme de mulți ani. Why? Aloe vera drives the toxins out of your body and even the heavy metals, it clears them from your cells, but they stay stuck somewhere in your lymph and in your lower parts, and they have to be drawn out by something, so you have to then do salt bath, magnesium bath, and put plasters on your soles of the feet to draw them out. It's a mechanical process, literally. Deci, de ce folosesc aloe vera? Este pentru că detoxifică foarte bine sistemul fizic și poți să scoți și metalele grele din celule, le adună și le trage, dar după aia rămân stocate în limfă și în părțile de jos ale corpului și trebuie să le tragi efectiv în afară printr-un proces mecanic. De aceea punem pe tălpi acei plasturi care trag din corp metale grele, toxine și așa mai departe. You put them on in the evening and in the morning they are black. Why? Because it's already all the stuff that has been cleared out of your body, it's there. Deci pentru că le pui pe talpă noaptea, seara și dimineața sunt deja negri, că au tras deja din corp ce era acolo. And it also works for muscle tensions in the feet or in the soles of the feet, problems with the ovaries or testes or inflammations in the lower parts of your body. Why? Because that's generated by toxins and heavy metals. So that's what I've been using over the years. Another thing is the sauerkraut juice, something very simple that you can buy from the local market. How many of you have done pranic processes with me and used it? Yes. So, yes. Zeama de varză este încă un lucru foarte simplu și important pentru detox. Întrebam câți dintre voi ați făcut procese pranice și ați folosit-o, s-au ridicat câteva mâini. Why? It detoxes a lot from your kidneys and digestive system. It costs very little
It's very easy to find in the local market. It has a lot of vitamin B, vitamin C, and many other minerals. It treats almost most of the disease. And you don't even have to do enema. When you use sauerkraut juice, everything is clear, so to speak. Deci nici măcar la sfârșit nu mai trebuie să-ți faci clismă. Când folosești zeamă de varză, totul se curăță instant. Watermelon juice, how many of you are using it? Very beneficial. I'm almost nourished by watermelon juice all summer. Câți dintre voi folosesc sucul de pepene? E foarte simplu. Aproape numai cu suc de pepene nu hrănesc toată vara. Extremely good for kidneys, digestive system, and so on. Highly recommended. The Pranic water that Galina is giving me every year. Galina Eltrayan, pe care o să o vedeți mâine, îmi face cadou o apă pranică. Some drops that you can put in your water to change its molecular structure and to shift the vibration of the water, to syntonize and clear it, and raise its vibration in a way that is transforming it into healing and detoxing for your body. I've used it now for 6 years. It's shifted a lot of things in my cells and even in my consciousness. My consciousness is calmer since I'm using it. Because you are 90% water, and if you change the structure of what you are, naturally you change, right? Și Galina mi-a dat niște picături de apă pranică, se pun într-un bidon de 5 litri și îi schimbă structura moleculară, îi schimbă alcalinitatea, îi schimbă vibrația, îi schimbă energia, o transformă în apă de vindecare și de detoxifiere. Și de 6 ani de când o folosesc s-a schimbat totul în structura mea. De ce? Să ești 90% apă și atunci când schimbi ceea ce ești, te schimbi pe tine. E un pic pleonasm, dar e clar ce spun, da? I'm going to send you a link of that water. I have it somewhere in one of my purses, but I just send you a link for the website that I buy it, and you can buy it from there. I didn't bring any bottles this year, I forgot. Anul ăsta n-am mai adus nicio sticlă, mai comandam și mai aduceam în anii trecuți, dar am uitat cu totul să ia comandă. O găsiți direct pe site, vă trimit link-ul și o comandați de acolo, inclusiv transport gratuit, mă aduc acasă pe bani, deci perfect. How many of you used it and noticed some effects, right? For those of you who have been in process with me, you've noticed that it's really beneficial. You can have it all the time. I have it with me all the time in all the waters that I use. I put half a pipe of those drops. I use 2 bottles per year, which means either 80 or 160 euros. It's not a lot in terms of the health benefits that it brings. Plus, you can drink water from any country because we travel a lot and we never know where we end up and how the water is, right? Deci, e o sticluță care costă între 40 și 80 de dolari, depinde de densitate. Pe mine mă costă 160 de euro pe an să am acest sistem de curățare a apei. Nu este mult, mai ales că călătorim în atâtea țări și nu știm peste ce apă dăm pe acolo, dar și apa din România, de la market sau de la robinet, este nu așa bună. So those are the things that I'm recommending. You have aloe vera there, you can buy if you want. We have like 9 bottles or something. I didn't bring a lot, but I wanted you to experience what I'm telling. It's not about opening a shop here, it's about you having this experience directly and not just hearing about it. You have also the plasters that you can have. Tomorrow I'm receiving more, I think, if I didn't forget about it, but I think I'm bringing more. You can test it here because you're already in a process with us and see how it works and really see its effects, and we can talk about it. That's why I brought them. For the Pranic water, I'll send you a link. The books are over there and they are full of similar information, so check them out. And I'll see you later because I don't want to, take all your breath. Deci ne vedem mai târziu, aveți cărțile acolo și aveți foarte multă informație din cea pe care v-am dat-o acum. Aveți câteva sticle de aloe, mai sunt vreo 9, cred, sau nu așa. Nu e vorba de că îmi deschidem un magazin, dar vreau să testați ceea ce noi povestim. Puteți să luați plasturi, puteți să luați aloe, să le folosiți aici cât sunteți în retreat, că sunteți mai deschiși și mai... puteți să experimentați mai bine și să vorbim despre ce experimentați.
See you later, alligator. You know what? For that. Ne vedem mai târziu. See you at 7, no? 7 with Camila about pranic pregnancy. Really hot topic, I would say. A couple that created 2 babies just in a time where they weren't consuming physical food. Not only creating them, but also keeping them in the womb and giving birth and raising them together, right? Un cuplu care a născut și crescut 2 copii în timp ce erau în starea pranică și nu consumau hrană fizică, nu doar i-au făcut, ca e simplu și nu le-au bun, dar i-au și ținut în pântec și le-au dat naștere în timp ce erau fără hrană fizică. E interesant de văzut. O să vorbim imediat. Îmbrățișări. See you soon.